să pregătim o magazie pentru scule pe care o voi face aici, unde am făcut și această toaletă de grădină, de curte. Haideți să ne luăm de treabă și vă mai arăt imagini cum au decurs lucrările pas cu pas. O zi de muncă. O zi de muncă, un singur om. Săpat, taluzat, făcut cofrag și cam atât. Eu zic că este mai mult decât suficient pentru ceea ce doresc eu să fac aici. V-am spus, fac o magazie de scule, pentru că voi începe în curând să construiesc microferma și cealaltă clădire. Aici o să bag plasă de Buzău, fâșii tăiate din o plasă de Buzău și apoi o să vină turnat beton. Unde vedeți dumneavoastră aici acest pământ care este netaluzat, o să vină o umplutură și după aceea o să tot placă de egalizare. Generator, apă, roabă, ciment și alte materiale ne luăm de turnat. A plouat câteva zile și nu am putut să facem nimic. Betoniera, v-am prezentat într-un clip și se observă acolo, am băgat și plasă de Buzău așa pe vertical. Haideți să ne luăm de turnat. Am terminat de turnat, a fost ceva de muncă, dar să știți că nu mai ți se pare atât de greu când faci totul cu dragoste și te trage inima că faci pentru tine. Știți ce spun? Am decofrat, urmează să băgăm umplutura și după aceea turnăm placa. Am băgat și o umplutură, un strat de pietrij mărgăritar cu nisip, bătut bine, folie, plasă de Buzău și turnăm. Deci este spre bine. Bătută bine umplutura, plasă, nu am mai pus folie pentru că exact ce am pus umplutură este o marnă foarte, foarte plastică și nu lasă nimic să treacă prin ea. Observați, un rând de pietrij mărgăritar cu nisip taluzat, placă de 10 depășit pe anumite locuri. Începem să turnăm. Am terminat și de turnat. Cum face românul, când mai rămâne ceva material, îi găsește loc imediat. Cam așa arată placa turnată. Să știți că am avut ceva de lucru la ea, dar nu atât de mult. Și, cum sunt obișnuit eu, singurel, am rezolvat până aici această problemă. Am pus stălpile, se pot observa materialul, l-am ales, are un grad scăzut de umiditate și cam așa arată acum. Sub tălpi am pus polistirene strudat, să zic mai bine, de 0,3 și urmează să montăm stâlpi. Deja parcă se vede altfel, nu? Am început să montez stâlpii, cei din față, cei din spate, i-am șpraițuit, am pus și o cosoroabă acolo sus. Urmează și cosoroaba pe față, după aceea o să facem un perete despărțitor undeva la această zonă, căprioare asterială, mai revenim și cu alte imagini. A început să prindă contur aventura, cam așa arată lucrarea în acest stadiu. Ca zile de muncă, o zi, 2 zile, 3 zile, 3 zile, 4 zile. Deci în 4 zile tot ce vedeți dumneavoastră aici, 4 zile și un pic, să nu exagerăm. Inclusiv cu placa turnată, săpat, fundație, taluzat, absolut tot. O singură persoană. Deci 4 zile și ceva. Hai 5, dar nu sunt 5 zile. Eu zic că m-am mișcat destul de bine, nu? Deja vorbim de altceva. Observați lucrarea cum arată acum.
vorbim de o magazie, exact cum v-am spus, de scule. Stâlpii am pus, chiar și pereții despărțitori. Urmează fixarea câtorva căpriori, după aceea trebuie să poiantăm jos, să punem contrafixe pe fiecare colț, jumătăți, pentru a da o mai bună stabilitate acestei mici construcții. Deci, se poate, domnule, chiar și de unul singur, se poate. Nu suntem noi meseriași și lupește prăjite, dar eu zic că ne descurcăm. Deci am pus și asteriala și ne pregătim să montăm tabla. Tablă ondulată, tablă cutată, scuze. Tablă cutată, grosime 0,3 mm, cu dimensiunile de, observați dumneavoastră acolo, 90, cum zicem noi, cu 2 metri. Pul șuruburi și îi punem și căciula, cum spun românii. Se-i mult până pui căciula la o casă. Noi punem la magazie căciula. Începem să montăm tabla și mai revenim și cu alte imagini. Gata, domnule, am pus și tabla. Toate bune și frumoase. Pe părțile laterale și acolo sus, unde se văd capetele de la căprior, să vină niște șorțuri, unciucure. Plus mă gândesc destul de serios să pun și o pazie din OSB-ul. Să vedem ce OSB o să pun. Cred că de 10, partea exterioară, și cam așa arată. Acolo am un colț unde mi-a dat o diferență mică, dar o să vină șorțurile și nu o să am probleme. Deci se poate, domnule, se poate. Am montat și ușile și geamurile. Nu am optat pentru niște geamuri mai mari, bănuiți din ce cauză. Am pregătit și OSB-ul, OSB de 10, și ne luăm să montăm OSB-ul. Cam așa arată lucrarea. Magazia, baraca mea. Haideți să montăm și OSB-ul și mai revenim și cu alte imagini. Este aproximativ ora 20. Plecăm și noi acasă. Am pus ușile, am montat ușile, am montat geamurile și o parte din OSB-ul. Asta înseamnă o zi de muncă. Haideți să vă poftesc și înăuntru. Cam așa arată acum. Este întuneric, vă dați seama. Deci până aici am rezolvat cam tot. Mai avem de pus câteva plăci de OSB în părțile laterale. După aceea o să punem aici pazia și ce vă spuneam eu mai devreme, acele șorțuri și acei ciucuri. Eu zic că a prins contur lucrarea mea, mica mea lucrare, mica magazie, și din punctul meu de vedere arată bine. Deci, oameni buni, cam atât s-a putut până acum. Observați, am pus OSB și la pazie, am montat acele șorțuri de streașină, chiar și în spate este făcut la fel, dar acolo trebuie să mai montez ceva la acoperiș unde vin șgheaburile și cam așa arată. Toate bune și frumoase și la locul lor. Deci urmează să aplic un strat de lac protector pe exterior și cam așa rămâne. Exterior vorbesc. O să mai vin acolo ceva, dar o să fac ceva metalic, 2 trepte, și urmează interiorul. Oameni buni, am terminat lucrarea. Magazia de scule, exact cum v-am spus de la începutul lucrării. Cam așa arată. S-a muncit ceva, mai avem de lucru, dar nu foarte mult. Haideți să vă arăt și înăuntru. Cam așa arată înăuntru. Lambriu de lemn, geamuri, ușă. Aceasta este una dintre încăperi. Izolat, vată minerală, cadru din CD-uri pe care am montat acest lambriu. Să știți că deja se simte
că a fost izolat. Deci, cam așa arată prima cameră. Haideți și în cea de-a doua. Aici am folosit OSB-ul. OSB-ul de 8 și de 6, dar mai mult de 8. Și cam așa arată. Este un început. La fel. Geamuri, uși. Toată lucrarea am făcut-o singur. Nu singur, eu și Dumnezeu. Dumnezeu m-a ajutat să termin singur această lucrare destul de mare. Și vă pot spune că sunt mulțumit de ceea ce am făcut. Nu sunt eu vreun meseriaș, dar să știți că sunt mulțumit de tot ce a ieșit. Vă doresc numai bine și spor tuturor!